No, bun, hai să vedem care-i treaba cu noul The Block. În caz că nu l-ați văzut, mie mi se pare o creație foarte, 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 foarte faină. E un fel de dragon, dar uite că n-are aripile simetrice. O aripă e făcută dintr-un material, cealaltă aripă din alt material. Și are ochii ăștia, deci e ceva cameleon. Nu știu exact unde să aterizez. Hai că merg direct pe... nu pe pușcoi. Mă duc pe chest, apoi iau pușcoiul și vedem mai departe. Era culmea. Ok. Da, nu știu exact pe unde sunt chesturile aici. Și mi-e puțin frică că sunt oameni și pe deasupra. Trebuia să iau pușcoiul ăla cumva, dar n-am reușit. Probabil e un player pe aproape. Nici nu știu pe unde mai poate intra, e super ciudată construcția asta, dar e faină. Mie îmi place, e interesantă. Ok, eu desfăcut un chest. Hai să luăm niște materiale, să avem aici cât de cât. Hello? Wow, ok, am înțeles unde-i unul. Ok, era low, ceea ce e super bine pentru noi. Deci era chiar sub mine. Hello? Nu-mi dau seama unde sunt ăștia. Oh my god, cum îi zici că sunt ceva castel bântuit, frate. Bă, unde sunteți? Stai, ce? Nu? Așa? Ok, o sărit. A, te văd, mă. Foarte ciudată zona asta. Mamă, vrea să-mi dea nouă scopii, ești nebun? Foarte, foarte ciudată, dar e drăguță. Ciudată, dar drăguță. Nu știu dacă mai sunt player pe aici sau nu. Dar sunt șanse mari să mai fie, nu? Hai să-mi iau un chestia asta ce-o mai fi? A, zici că e ceva generator, cât de tare. Da, 100% mai sunt player, că-i aud. Îți curios dacă poți cumva să dărâmi toată construcția asta, să, gen, că toată lumea aterizează pe ea și tu să-i dai pe toți jos, să-i omori. Anyway, mamă, deci uite-te și tu cât loot, câte chesturi, câte materiale, dar trebuie să știi să le cauți. E super, super fain, deci cât timp a investit omul ăla să facă așa ceva. Nu știu dacă putem să, gen, dacă ăștia de la Epic Games ne oferă cum ar veni statistici, că harta asta a durat 8 ore de făcut sau 50.000 de ore sau... Ok, a mai venit unul. Vreau glider, please. Uite glider, câți. Bun, deci acum nu mi-e frică dacă o să cad măcar. A, deci poți urca lejer prin clădirea asta. Ok, m-o sperie. Băi, fratele meu, ce hit mi-o dat ăla. De unde? Nici nu știu de unde. E unul care, uite-l și pe ăla, el are baloane. No, fine. Și ai de gând să stai acolo, serios? Ce fel de player ești, bă? Mamă, ce ciudat. Oinks. Ok. Ce am de asta, ce crezi?
Crezi că numai tu ai, băi? Mai am materiale, mai am acolo, 2-3. Ah, au murit, ok. Bă, mamă, 5 kill-uri din zona asta și mai era atât de mult loot. Sunt convins că mai era foarte mult loot acolo. Da, durează mult să lootezi și nu, dacă splayeri nu prea te lasă. Dar arată super fain, uite cum se văd ochii, zici că e ceva cameleon. E foarte faină zona asta. E, după mine, din toate creațiile de la The Block de până acum, asta mi se pare de departe cea mai faină. Hai să iau niște materiale, poate dăm și un win-uț corect, ar fi foarte drăguț, nu, din partea noastră, un win cu clovnul. Seamănă ochii clovnului cu ochii dragonului sau ce-o fie ăla. Bun. Ăla e extra loot? A, acolo am bătut pe tipul ăla, da, normal că e extra loot. Bun. Știu că am niște mere în direcția aia, dar aș vrea să găsesc niște shield. Uite, aici au fost lootat, deci presupun că n-am șansă să găsesc shield din moment ce au fost lootat. E cum se vede, bă, dar cât de detaliat e dragonul, de blocul ăsta. Da, știu că probabil am zis asta de 1000 de ori. Hei! Salut! Am high ground, yay! Nasty! N-aveam ăsta încărcat aparent. Dar tu ai shield-uri extra, nu e așa că ai shield-uri extra? Ok. Ukama Nkurovic, am înțeles. Drăguț nume, cât să zic. Hai să ne mai dăm un mini shield-ule. Și îmi țin, cum îi spune, glider deploy, că momentan nu prea am ceva mai bun. Aș vrea să iau sniper, dar la cum trag eu cu sniper-ul, cred că mai bine-s fără. Bun, mai sunt doar 17 playeri live deja. Mamă, ce repede se duc playerii. Aș dori niște mere și niște gloanțe de are, vă rog, mulțumesc. Aici știu că erau mere. Vă amintiți când era aici capul ăla de, nu știu, statuia aia, nu știu, era cap de ceva? Și era rift între copacii ăștia și erau și 2 sau 3 chesturi. Nu mai știu în ce sezon a fost aia, în sezonul 5, cred. Cred că în sezonul 5 sau 4. Și avem și sfera nebună, care scoate sunete ciudate dacă ne uităm urât la ea. Uite, și-a dat unul mare rift. Aș trage după el, dar n-am gloanțe de are să trag după el. Gen, n-am gloanțe de are extra. Să zic că, bă, n-am nevoie de el, așa că o să trag. Uite-l. Ce dragon fain ai, măi. Hai să vedem dacă găsim în tomato, că tomato de foarte multe ori nu e lootat cum trebuie. Și poate avem noi noroc și găsim niște extra shields. Că mă simt așa naked. Ok, chiar chestul din vârful... Super tare. Chestul din vârful, cum îi spune, tomato-ului nu a fost lootat. De obicei acolo sare lumea, de acolo începe. Foarte ciudat. De aia zic că de multe ori oamenii lasă așa loot-ul. Să lase din partea mea, că-l ia scaro. Mie îmi place loot-ul. Boinks, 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 boinks. Aici și voiam să vin inițial. Și aș vrea să mă fac full, n-aș vrea să-mi dau medu, aș vrea să mă fac full din mere. Asta ar fi ideal. Oh, mereu greșesc aici. Bun. Hai să mergem spre zonă, că avem ceva de mers. Și aș vrea să găsesc niște mere pe drum pe undeva. Știu că acolo erau mere iarăși. Sus aici aș putea să găsesc mere, dacă stau bine să mă gândesc. Uite acolo. Și în față, dacă nu mă înșel. Da. Trebuie să mai luăm materiale, că nu prea avem. No, am crezut că dau fail. Bun. Armele sunt încărcate, gloanțe nu prea avem din păcate. Hai să-mi încarc și bazucul. Avea doar 2 rachete în încărcător. No, ieși? Nu știu unde s-a dus. Uuu, interesant! E chiar ăla cu dragonul pe care l-am văzut mai înainte. I-am dat de-abia un hit, amărât, și acum el o să mă țină, nu? Bineînțeles. A, o spart jump-ul, nice. Nice, ce să zic. Ține, mă, nu, cât să fă. Are multe gloanțe, eu n-am chiar atâtea gloanțe de strica. Oh, nu cred. Deci nu cred. Ăla-i. Băi, frate, ce disperat.
Bravo, mă, bravo, ești cel mai bun jucător. Oh my god. El are turete, asta, asta e ce trebuie lui, nu liniște în casă, nu-i trebuie, nu știu, niște sarmale bune de sărbători, lui îl turete, mă. Cu asta, cu asta se simte el bine, mă, frate, dacă își pune tureta și își pune curun turetă, el se simte bine, frate. Restul nu mai contează. Bun, am stricat ceva, mamă câtă piatră avea tipul ăla. Am un glonțiche în bazuchiche, am două meduri, ne jucăm la Hilof. Bun. Ceva player pe aici, Nem. Oink. Oh, măcar am niște gloanțe mai, acum mai multe de are. Zona e aproape. Păi, hai să câștigăm meciul ăsta. Nu ar fi destul de drăguț să-l câștigăm. Așa că o să mai iau niște materiale, joc o lecuță mai safe. Nu foarte, dar așa, puțin tel. Nu îmi trebuie gloanțe de SMG, cam 1000. Super ciudat că are 1000 de gloanțe de SMG și doar 100 și puțin. Ce? 100 și puțin? Doar 100 de are. Foarte, foarte ciudată rația asta. Bun, probabil e plin de oameni în Dusty și nu sunt curios să-i întâlnesc. Unde sunteți? Hai totuși să-i căutăm pe oameni. Hai să vedem ce fac oamenii ăștia. Ra asta e încărcată. S-au gândit ăla așa bine, nu? Pam, o sărit cu jump-ed, i-am dat un singur hit. După aia mi-o spar jumped-ul să nu-l urmăresc. Oricum n-aveam, gen, n-aveam de gând să sar pe jumped-ul lui dacă mă ținea, că îmi dădea mare laser din aer și mă întristam după aia. Presupun că nu mai sunt oameni aici în oraș. Nu prea, nu, o mai rămas mult din oraș oricum. Presupun că sunt mulți oameni acolo în Dusty. Mie nu-mi place Dusty-ul. Ei, salutări! High ground, ha? Ne batem pe high ground. No. Tu nu urci. What? Puteam să jur că vine și el pe high ground. What? Hello? Unde s-a dus? Posibil să fi dus acolo după zid? O să fie chiar aici după creanga asta, după copacul ăsta. No, bun. Ăsta m-a bătut la decizia lui, nu știu, că nu înțeleg deloc. Doar nu ești pe aici. Dă cu sniper după mine de undeva. Dacă mi-au un snipe, dacă e heavy, sigur mor. Îl văd pe unul. Dar unde-i mâța asta care era aici? Auci. Aia a fost puțin cam prea aproape. Uite gloanțe extra de are. Îmi plac gloanțele de are, mai ales extra. Bum. Piatră nu mai am nevoie. Deci chiar nu înțeleg unde s-a dus mâța aia. Și sunt curios. Nu sunt zonă, dar nu-i problemă. Pis, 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 pis. A, uite, fight în față. Dar la cu sniper ghicis pe cine ține? Nu pe mine. Unde a fost? A, cred că a fost în Dusty. Hai să mergem să-l pușăm pe ăla atunci, că e solo și are sniper. Și a murit de... Cred că a murit de mii de ori de la random snipes, așa, de la distanțe foarte mari. No! L-am ratat de vreo 3 ori pe ăsta deja, ceea ce e trist. Nu!
Da. Păcat că bazuca aia chiar m-ar fi ajutat în situația asta. Uite, ceva player în față. Rog, nu mă pușa. Dar de ce mă ține ăla de acolo, mă? Deci că s-au înțeles ăștia să vină pe mine. No, bun. Hai să-mi încarc și eu chestiile. Ăla mă ținea de la distanță. Am zona, nu prea mai am materiale. Mi-e ciudă că n-am putut să iau bazucul, sincer. Nu vreau să las să-și dea, că am auzit că și-o luat mare hit. Am murit. Bun. Dă-l jos, frate, cu bazucul, cu ce vrei tu. Mai suntem mulți player, totuși. Adică mai sunt, mulți, 4 numai. Fără mine 3. Știu că ăla de sus și-a luat un hit. Ăsta a dat snipe la unul. Acum a murit, nice. Oh yes, I love loot. Da, mă. Bravo, ce să zic. Nu, și pușez sau care-i schema acum? Puteam să jur că mai era unul în spatele meu, frate. Deci puteam să jur că mai era unul în spatele meu. Bun. Bă, interesant, ce să zic. Bă, mai mult am făcut video ăsta să vă prezint noul The Block și vreau să fac câte un video de fiecare dată când se schimbă The Block-ul. Cred că se schimbă o dată la 2 săptămâni, dar nu sunt sigur. No, eu am fost chiar, frate, o să aveți o zi super faină, ne vedem data viitoare. Bye bye.